Salutare, dragi prieteni! Războiul din Ucraina a intrat într-o fază asimetrică în acest weekend și anume în timp ce Rusia pretinde niște cuceriri, niște victorii, niște ocupații teritoriale în Donbass. Veți vedea Vladimir Putin ce îi spune lui Trump astăzi. Ucraina reușește să lovească pe două fronturi și anume să decupleze Crimea, ocupată temporar de către ruși, energetic de Rusia, să o bage în beznă și să lovească terminalele petroliere și rafinăriile rusești la distanțe de până și peste 1000 de kilometri. Au reușit ultima ispravă ieri să lovească rafinăriile și terminalele din Sankt Petersburg, da? După ce loviseră anterior Novorosiscul și celelalte. Așadar, astăzi ne ocupăm cu un rezumat al ultimelor 3 zile, vineri, sâmbătă, duminică, deci perioada weekendului, cu ceea ce s-a întâmplat în acest weekend și vă prezint și conversațiile telefonice dintre Vladimir Putin și Donald Trump și Donald Trump și Zelensky. Vedem mai târziu ce au discutat aceștia, ce a spus Putin lui Trump, pentru că este foarte, foarte interesant. Mi-am notat și niște idei care mi s-au părut foarte interesante, și anume că bătălia pentru Kostiantynivka, pe care Moscova, prin Putin, o revendică. L-ați văzut ieri pe Putin, dacă nu l-ați văzut, vă spun eu că s-a afișat ieri, împreună cu comandanții săi, revendicând pompos aceste cuceriri. Cucerirea completă a localității Kostiantynivka, care este unul dintre bastionele importante ale Donetskului. Așa cum știm, a venit dezmințirea Kievului ieri pe 4 iulie. Zelensky și statul major ucrainean au respins categoric această informație, spunând că trupele ucrainene încă controlează orașul și că ofensiva de vară a Rusiei continuă să înregistreze pierderi foarte, foarte mari de echipamente și personal pentru niște câștiguri minuscule. De asemenea, Crimea este în întuneric total, pentru că vorbim despre atacul asimetric ucrainean și loviturile în Sankt Petersburg, pentru că Sankt Petersburg, așa cum veți vedea, ați și văzut ieri, am și prezentat niște reel-uri, dar veți vedea că este în mare daună, ca să spun așa. De asemenea, vorbim despre criza de carburant din Rusia, pentru că sunt tot mai multe scandaluri care au apărut în ultimele 3 zile despre cozile interminabile și despre Hunger Game-ul, ca să spun așa, Hunger Game-ul din Rusia, de la pompă, direct de la pompă, unde rușii efectiv se bat pe pompele acelea, pe pistoalele alea de la pompe. De asemenea, așa cum vă spuneam, diplomația americană, de ziua independenței americane, le transmit pe această cale americanilor felicitări pentru ziua independenței și sper să reușească în toamnă să își îmbunătățească imaginea la alegerile primaries, în care Donald Trump ar trebui și ar putea să primească un mesaj foarte puternic din partea societății americane că nu face ceea ce trebuie, că nu este pe calea cea bună. Da, să revenim la oile noastre, diplomația americană a înregistrat, ca să zic așa, 2 discuții telefonice foarte intense cu Zelensky, cu președintele ucrainean Zelensky și cu Vladimir Putin, da? Zelensky i-a cerut lui Trump hotărârea americană pentru a pune capăt celor peste 4 ani de război. Cei doi au stabilit să se întâlnească personal săptămâna viitoare la summitul de la NATO din Turcia.
De cealaltă parte, Kremlinul a catalogat discuția cu Trump drept constructivă, dar a insistat că orice soluție de pace trebuie să recunoască ocupațiile teritoriale de până acum ale Rusiei. Da, asta este un lucru foarte, foarte greu de acceptat, chiar și pentru Donald Trump, care deja vede ceea ce s-a întâmplat în Ucraina, știe că ucrainenii dețin în acest moment au inițiativa atât pe front cât și inițiativa tehnologică și bineînțeles că probabil o fi râs de prostiile lui Putin, care i-a și spus că au cucerit Kostiantinivka. De asemenea, războiul resurselor devine tot mai interesant. Dronele ucrainene care pun presiune foarte, foarte mare economică pe Moscova atinge această presiune cote istorice. Da? Da, hai să nu mai lungim pe introducere și să trecem la subiectele noastre. Iată, Putin l-a felicitat pe Trump cu ocazia celei de-a 250-a aniversare a Statelor Unite și s-a lăudat în fața lui cu capturarea Kostiantinivkei. Hai să vedem despre ce este vorba, pentru că se pare foarte, foarte interesant. Da, aceștia doi au avut o conversație telefonică în timpul care au discutat despre războiul din Ucraina și despre viitorul summit NATO din Turcia. Președinții au abordat problema rezolvării situației din Ucraina în legătură cu participarea viitoare a președintelui Trump la summitul NATO din Turcia din 7-8 iulie, iar președintele american și-a reafirmat disponibilitatea de a facilita o încetare rapidă a ostilităților, iar reprezentanții săi special Steve Witkoff și Jared Kushner, ginerele lui Trump, vor fi pregătiți să călătorească la Moscova la un moment convenabil. O oră și 25 de minute a avut loc această discuție. Un reprezentant al Rusiei a declarat că în timpul conversației sale cu Trump, Putin a subliniat încă o dată ultimatumul său de a pune capăt războiului. Liderul rus, ca de obicei, a transferat responsabilitatea pentru agresiunea asupra victimei, acuzând Ucraina de prelungirea și escaladarea conflictului și de terorism împotriva civililor. De asemenea, în timpul conversației sale cu Trump, Putin a vorbit despre un presupus avans încrezător al forțelor de ocupație de-a lungul întregii linii a frontului. Mai exact, s-a lăudat cu capturarea orașului Kostiantinivka, numind ocuparea orașului ucrainean o etapă importantă în eliberarea întregului teritoriu al Republicii Populare Donetsk, așa cum au numit-o rușii. Da? Da, foarte important, vreau să știu care este părerea voastră, ce credeți voi despre aceste lucruri. Credeți că Trump este chiar gâscă să creadă toate prostiile lui Putin sau credeți că Trump l-a lăsat să povestească și în gândul lui, pentru că are informații, deține informații, Statele Unite ale Americii dețin informații la zi, la oră, la secundă, așa de pe frontul din Ucraina, cât și cu ceea ce s-a întâmplat în acest weekend cu rafinăriile rusești, terminalele și în Crimea. Așadar, credeți că Trump a pus botul sau nu la prostiile lui Putin? Eu personal vă spun că nu cred acest lucru și de asemenea comentați pe marginea acestui subiect și pe marginea celorlaltor subiecte pe care vi le voi prezenta. Nu uitați să distribuiți materialul dacă îl considerați unul util și să vă abonați la canalul Animatura, pentru că ne ajută foarte mult. Așa cum v-am promis, avem foarte, foarte multe materiale compromițătoare pentru ruși, ca să spun așa. Atacul cu dronă asupra unui terminal petrolier din Sankt Petersburg. Avem mai multe astfel de materiale, dar le luăm pe rând. Cred că ați văzut și voi, circulă pe internet. Da, ia auziți cum lucrează antiaeriana rusească. Imediat se va vedea o dronă de tip Lutui. În depărtare deja se vede cum arde unul dintre terminale sau dintre rezervoarele rusești.
Da? Ебать, мансит, смотри. A fost un atac foarte reușit ucrainean cu drone. Vedem drona în această imagine. Da? Rușii nu reușesc să o doboare, așa cum n-au reușit să doboare nici celelalte drone pe care ucrainenii le-au lansat pentru a lovi acest terminal petrolier. Probabil acum, vă spun sincer, n-am văzut materialul ăsta până la final. Da, se vede. Au lovit unde trebuie. Vedem și niște pescari liniștiți pe maluri. Da? Bun. Mergem mai departe. Luptătorii Corpului 19 Armata Ucrainei au publicat o înregistrare video din Kostiantinivka, respingând astfel afirmațiile Kremlinului, conform cărora orașul a fost capturat, ar fi fost capturat de către ruși. Trupele ucrainene au declarat că rămân poziționate în diferite părți ale orașului și au confirmat că Kostiantinivka rămâne sub controlul forțelor armate ale Ucrainei. Deci, iată încă o minciună a lui Putin, care a fost dezmințită, care a fost demontată de către ucraineni. Da? Exil Nova raportează că cel puțin 2 rezervoare de petrol au fost avariate la terminalul petrolier din Sankt Petersburg. Rezervoarele erau probabil goale, ceea ce a împiedicat răspândirea unui incendiu mai mare. Scurgeri de produse petroliere au fost înregistrate în mai multe zone, probabil urmate de incendii scurte care au fost stinse rapid. Vedeți în această imagine acest lucru. Forțele sistemelor fără pilot din Ucraina raportează că operatorii săi, dăm drumul să vedem despre ce e vorba, operatorii săi au vânat 32 de sisteme de apărare aeriană rusești în luna iunie. Forțele ucrainene declară că unitățile lor au atacat până acum 195 de sisteme de apărare antiaeriană rusești de la începutul anului în 2026. Da? Sunt niște imagini foarte sugestive, așa cum v-am obișnuit să le prezentăm, pentru că, iată, rușii nu au ac de cojocul acestor drone ucrainene, care lovesc atât sistemele antiaeriene cât și sistemele aeriene, lovesc depozitele de muniții, lovesc instalațiile prețioase ale Rusiei, lovesc avioanele în hangare, lovesc depozitele de drone, lovesc terminalele petroliere, rafinăriile de petrol rusești. Deci, acest război, în acest moment, oameni buni, așa cum vedem, este axat deja. L-au reușit ucrainenii să îl axeze pe aceste drone, care au, după părerea mea, importanța capitală în acest moment. Vedeți și această listă cu 195 de sisteme de apărare aeriană rusești pe care ucrainenii au reușit să le lovească, să le distrugă. Da? Nu este niciun dubiu că aceste lucruri afectează și se vede foarte bine modul în care rușii se apără în momentul în care ucrainenii vin cu drone asupra rafinăriilor și terminalelor petroliere. Iată, Institutul pentru Studiul Războiului a distribuit imagini din satelit care indică o activitate luminoasă redusă pe timpul nopții în Crimea ocupată temporar de către Rusia, afirmând că schimbările reflectă impactul recentelor penurii de energie. Hai să și vedem așa pe mare. Iată cum arăta și cum arată acum doar Simferopolul și așa parțial foarte puțin Feodosia mai au puțină energie. Restul, toată Crimea este în beznă. Dnipru Osint, de asemenea, raportează că imaginele din satelit arată că Rusia extinde amplasamentul de drone Țimbulovo din regiunea Oriol. Analiza identifică cel puțin 15 instalații mari de depozitare pentru focoase sau drone Shahed, noi garaje pentru vehiculele utilizate pentru lansări și 3 noi zone fixe de lansare. Hai să vedem imaginile, da? Imaginile din satelit prezentate de către cei de la Dnipru Osint. Hunger Games. Jocurile foamei pentru combustibil au început în Rusia.
Ia uite. Cea mai mare benzinărie a lumii, da? Rusia. Care a rămas fără petrol, fără benzină. Это, блядь, я не знаю, как что вообще происходит с людьми. Nu sunt deloc foarte satisfăcuți. Да ты что делаешь? Ты живешь 2 литра? Тормози, Наталья, Вася, иди отсюда, о. Да иди нахуй! Ты в натуре? Да ты Cum să ajungi din cea mai mare benzinărie a lumii să охуевший! fii cel mai în penurie stat, nu? Să importi benzină din alte țări acum. Mai am una specială, mai târziu o să o prezint. Mi se pare absolut revoltător. Adică eu dacă aș fi în Rusia, da, se ceartă pe benzină. Ia uite. Distrug mașina. Așa ajungi când lași un sistem dictatorial să-și facă de cap, da? Forțele de apărare ucrainene au lovit 2 aeronave Tu-142 pe aerodromul Beriev lângă Taganrog, noaptea de 30 mai, avariind grav ambele aeronave. Unul dintre avioanele Tu-142 a fost recent remorcat din zona avariată, în timp ce aripa s-a rămas la fața locului, indicând amploarea pagubelor provocate de această lovitură, da? Vedeți în această imagine, hai să mai dăm o dată, da? Vedem aripa care a rămas aici și celelalte avioane. Astea sunt niște bombardiere cu care Rusia terorizează constant populația civilă din Ucraina. Așadar, un lucru foarte, foarte bun. Uzina Atlant Aero din Taganrog, producător de drone de recunoaștere, Molina și componente Orion, a restaurat clădirile avariate după atacurile cu rachete și drone din Ucraina. De asemenea, se pare că uzina a modernizat producția și a adăugat un pasaj între unele clădiri. Astea toate, oameni buni, costă foarte, foarte mulți bani. Bani pe care Rusia, încetul cu încetul, o să înceapă să nu-i mai aibă. Mergem mai departe. Vreau să vă prezint o lovitură strategică în inima Rusiei. Este vorba despre al doilea cel mai important oraș din Rusia, capitala culturală și orașul natal al președintelui Vladimir Putin, care a fost lovit ieri de către forțele ucrainene, și anume la Novorossiysk. Da? Vedem în această imagine cum arde terminalul din Novorossiysk, precum o torță, și dronele ucrainene care lovesc acest terminal petrolier de unde Rusia exporta combustibil către zonele lumii, ca să spun așa, da? Asta demonstrează faptul că Rusia în acest moment nu mai este protejată. Mesajul Kievului este unul foarte simplu: distanța nu mai oferă protecție. Capacitatea ucrainenilor de a lovi în adâncime, în spatele liniilor inamice, anulează în acest moment avantajul strategic pe care Rusia îl are și mesajul transmis este clar: nicio zonă de pe teritoriul Federației Ruse nu mai este în siguranță fața noilor capacități tehnologice ucrainene. Da? De asemenea, cel mai mare port rusesc de export de petrol a rămas fără benzină din Marea Neagră. Vorbim despre Novorossiysk, orașul a cărui întreagă economie se bazează pe transportul petrolier rusesc către restul lumii, care nu-și mai poate aproviziona propriile rezervoare. Pompele de benzină sunt goale, ați văzut penuria, alimentarea este acum restricționată, fiind permisă doar posesorilor de carduri de combustibil. Motorina este disponibilă în 8 stații. De aia sunt și cozile alea interminabile. Vedem în această imagine acest lucru. Și o știre foarte interesantă: lovitură dublă în Crimea. 7 avioane rusești au fost bubuite în Crimea. Da? Avem știrea mai pe larg imediat. Și anume, iată, mai am
Mai am o înregistrare pentru... Am dat-o pe repede înainte pentru că cearta durează vreo 3 minute. Pajli înseamnă pleacă, pleacă. Se ceartă pe pompa de motorină, da? Nu vrea femeia, nu vrea rusaica să lase de mână pistoletul, da? Hai să nu mai ținem așa, să prezentăm și mai departe. Se facă freza cu benzină, da? Ia uită cozile. E pe repede înainte. Când da pe repede înainte, am dublat viteza, care oricum era dublată deja. N-aveam timp să văd 3-4 minute dita mai coada întinsă pe kilometri, poate pe 20-30 de kilometri. Dronele SBU au lovit hangarele de aeronave și dronele de la bazele aeriene rusești Saki și Vardiskoe din Crimea ocupată temporar. Vedeți în această imagine realizată din satelit a celor de la The War Zone, un atac cu drone al Serviciului de Securitate al Ucrainei asupra bazelor aeriene Saki și Vardiskoe pe 3 iulie 2026 a avariat hangarele folosite pentru depozitarea aeronavelor și a dronelor kamikaze Shahed și Gerbera. Lucruri relatate de către The War Zone și de către cei de la Dnipru Osint. Conform informațiilor SBU, au fost vizate 7 hangaruri care adăposteau avioane de vânătoare Su-30 SM și Su-30, precum și bombardiere de linia 1 Su-24. SBU a raportat că cel puțin 7 aeronave au fost distruse sau avariate. De asemenea, vedem în aceste imagini cele 4 hangare, unda de șoc a smuls porți masive, dar și câteva structuri au suferit daune structurale. Da? Vedeți aceste imagini ale celor de la Vantor. Trecem la ziua 1593 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1290 de militari, 7 tancuri, 9 vehicule blindate de luptă, 63 de piese de artilerie, 3 lansatoare de rachete, un mijloc de apărare antiaeriană, ucrainenii reușind să doboare peste 1600 de drone rusești. Facem așa pe repede înainte și o situație a frontului, hărțile Deep State și începem cu zona Hersonului, începând cu data de 1 până în data de 5, că avem deja până pe data de 5 actualizate la zi aceste hărți ale celor de la Deep State. Foarte, foarte interesant, n-am mai avut parte de așa ceva de foarte mult timp și observăm că în Herson nu s-au înregistrat modificări ale fronturilor. În Zaporojie, rușii au avut un avans foarte, foarte mic. Observăm în această zonă, în ultimele 5 zile, rușii dacă au reușit să avanseze aproximativ 1 km pătrat. Aici este scara de 1 km, da? În colțul din stânga jos. Deci 1 km pătrat au reușit rușii în Zaporojie. Mergem mai la nord către Dnipru, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor. Da, sunt niște modificări de asemenea foarte, foarte mici. Vedem în jurul localității Rodinskoe, aproximativ 1 km pătrat și aici în ultimele 5 zile, așa cum se poate observa, în ultima săptămână, practic. Mai la nord de Cuceriv Iar, mergem să vedem evoluția fronturilor. Din ceea ce observ eu așa pe hărți, n-au existat modificări ale fronturilor. În zona Slaviansk-Liman vedem doar niște mici modificări teritoriale și anume observăm un avans rusesc de aproximativ tot așa 1 km pătrat, da? Vedeți foarte bine această zonă. Bun. Mai la nord către Kupiansk, dăm un ochi să vedem și această zonă.
Da, și observăm că în zona Kupianskului n-au existat modificări în ultimele 5 zile. Mergem mai la nord către Kharkiv. Observăm că în zona Kharkivului frontul este stabil, doar niște măriri de zone gri, așa cum se poate observa în această imagine, da? Ceea ce nu înseamnă că rușii au reușit să cucerească ceva. Între Kharkiv și Sumă, frontul este de asemenea foarte, foarte stabil, de asemenea zone gri care care au făcut ca frontul să se modifice, iar în regiunea Sumă observăm că nu au existat modificări ale fronturilor. Așadar, rușii au reușit marea performanță în ultimele 5 zile, cu pierdere de 6-7 mii de militari, să cucerească 3 km pătrați, să ocupe, mai bine zis, 3 km pătrați în Ucraina. Trecem la hărțile și la informațiile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului, la data de 4 iulie, cu principalele știri. Putin a folosit o întâlnire înscenată cu mai mulți comandanți ruși pe 3 iulie pentru a face afirmații extrem de exagerate despre progresele rusești care nu corespund realităților de pe câmpul de luptă. Acest lucru a făcut cu scopul de a construi o narațiune a succeselor militare rusești continue. Da? Și vedem această minciună a avansurilor rusești care este dezmințită cu această hartă de cei de la Institutul pentru Studiul Războiului. De asemenea, vedem și Zaporojie în această imagine, da? Zona Zaporojie. Putin și alți comandanți militari ruși au exaltat puternic asupra presupusei confiscări a orașului Kostiantinivka pe 3 și 4 iulie. Și de asemenea știm că este o minciună. Ministerul Rus al Apărării și alte surse rusești publică cantități mari de imagini care ar putea fi modificate de inteligența artificială pentru a confirma în mod fals afirmațiile exagerate ale Rusiei și a complica verificarea individuală a imaginilor. Putin a folosit întâlnirea din 3 iulie cu comandanții ruși pentru a-și semnala angajamentul de a continua războiul din Ucraina, așa cum a făcut-o până acum. Și la final vă prezint niște hărți, dar nu înainte de a spune că forțele ucrainene și-au continuat campania de atacuri cu rază lungă de acțiune împotriva infrastructurii petroliere și energetice rusești, activelor militare rusești, pe data de 4 iulie. Ei continuă și astăzi, pe 5, să lovească și forțele rusești au lansat peste noapte o rachetă balistică Iskander-M și o rachetă ghidată KH-59. 86 de drone de asemenea lansate către Ucraina, hărțile Institutului la final, cu axa nordică Sumă, Kharkiv, râul Oschil, Kupiansk, zona Borova-Lăman, Donetsk, centura de fortărețe ucraineană din Donbass și vedeți foarte bine Slaviansk, Kramatorsk, Drujivka, care toate rezistă, Kostiantinivka, care este într-o zonă gri, dar nu este nici pe departe ocupată de către ruși. Slaviansk, Kostiantinivka, Drujivka, orașul Kostiantinivka, da? Deci se vede, este o zonă gri în care rușii au pătruns, dar nu o controlează. Nu controlează nici măcar jumătate din oraș. Da? Pokrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu încheie materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!